Salutare tuturor și bine v-am găsit la un nou video. Astăzi ne jucăm cu Infinity Gamer și cu Sky, Doors, Floor 2, pentru că Infinity Gamer a terminat Doors 1, Doors, gen simplu, cu niște abonați de-a lui. Și eu nu am putut, că nu prea mă joc eu Brawls, doamne, așa, și de ce? Și astăzi noi o să facem clip cu Doors și Sky. Că Sky se vrea cu noi. Da, Sky real, gen. Nu știu dacă face clip. Poate face clip, poate nu. Dar noi ne jucăm cu el. Ca să vă asigurăm că este Sky, uitați-l aici, gen Sky Dreams. Un abonat mi-a scris că nu e. Ascultați, acum o să se vadă pe filmare la mine că va fi la el pe ecran. Pentru că eu nu pot să filmez. Înțelegeți? Deocamdată nu pot, n-am putut astăzi. Și din cauza asta, nu, o să se vadă la el pe ecran. Ați înțeles? Da, și o să... și Infinity Gamer o să audă mai încet. Da. Da, am dat un pic mai tare ca să se audă și el. Ori o să audă mai tare? Bă, eu am dat câte... Băi, vezi că am găsit tot din asta. Oh, du-te și o depune. Eu am găsit o lanternă. Am găsit bombițele alea cu lumini. În Bă, caz că... am dat drop. Am dat drop la pichetă. Vrei să ți-o dau? Nu, iau tu. Hai că ultima e la mine, gata. What? Am luat-o, gata, are, să mai căuta cu... Doamne, Infinity Gamer. Am un prieten care îl cheamă Alex și de aceea, Infinity Gamer, da. Am făcut clip cu acest Alex. Gen, puteți să vă uitați la canal Brawl Stars, gen. Puteți să vă uitați și la canalul meu când am jucat Mother Mystery. A fost și asta. Ne-am jucat, da, acel Alex. Băi, stai, ce? Am pus toate lanternele. De proști ce sunteți, n-ați tras. Nu l-am pus! Uite. L-ai pus, dar l-ai tras maneta. Trebuia. Da. Gata. Hai că până veniți voi. Sky e real, gen, uitați, sunt Sky Dreams. Sunt Sky. Haideți. Bro, ăla, Sky a luat la fugă. Scuze. What? Te-am împins eu. Așa. Sky, dă-te, așa. Bro, eu nu cred că el s-a mai jucat vreodată. Sau? Ba da, s-a mai jucat mai de mult cu mine. Am făcut video și l-am Doors? postat. Da. Uitați-vă atunci la canalul lui. Eu nu m-am uitat la shorts. Sau ce-au postat el. Are cineva nevoie de banjaj? Nu. Frate, nu fac nici entitate momentan. Urmează să-mi iau și eu tricoul lui. Da, eu mi l-am luat. Dar eu nu știu cum se cheamă, gen. Puteți să scrieți în comentarii. Băi, ascultați. Eu o să postez 2 videoclipuri. Unul fără voci cum recomandat. Stop. O să postăm un tutorial. Alo, vezi că se aude aia. Dacă auziți vocea asta, dacă râde cineva, înseamnă că e o entitate care, dacă sare pe voi, sunteți morți. Nu sunteți mort, doar ți-ai damage. Da, vă luați foarte mult damage. Voi cum recomandați? Că eu fac și eu acum videoclip și efectiv eu acum fac, dar cred că fără voce. Nu, tu te auzi cu voce. Da, ok. E generator, am găsit tot din asta de generator. Da. Upsi, s-a întors la mine. Eu mi-am luat mult damage. Deci, dacă găsești bandajul... Eu aici sunt bandajuri, am găsit atât. Nu, generatorul, ca să le pun. Aici. Că le am. Toate 3? Da, am pe toate. Unde-i, mă? Sky, unde-i? Am doar 2, n-am 3. Nu, Sky nu a ieșit. Doar că e în spate. Eu doar că e în spate. Dar nu știu unde-i. Pe aici, printr-o cameră pe undeva. Uite-l pe Sky. Upsi, vedeți că sunt lău. Dacă mă prinde fantomița aia.
Nu te mai uita la ea, doar ține camera în jos și așteaptă. Nu, dacă n-am trecut în ea, s-a mișcat. Spre mine, știi? Ce enervant. O să facem un tutorial. toate, putem trage. Hai să mergem. Aoleu, se aude... Vine o entitate, duceți-vă la dulapuri. Gata, băgați. A murit cineva? A, nu, Skyna. Tu ai murit? Nu dai lăcuit. Dar tu unde ești? Am lag, uite-l pe Sky. E în față. Mai întrebă din nou. E un generator, am găsit. Gata. Dar dacă vreți să Era nouă. o arunc eu. Vai, mi-a dat o chestie din asta, lasă. Eu dau. Băi, videoclipul va fi cam scurt pe astăzi. Nu cred. Va fi mai lung puțin. Băi, am vreo 12 minute și aici vedeți că e figure. Nu vă îngrijorați. Nu vom... Stai că mă... Bro, stai Hai, puțin. Sky, hai. Unde ești? Hai, Sky, așa. A venit Sky, hai. Stai, așteptați-vă. Voi pe acolo v-ați dus? Da, noi ne-am dus. Așa, hai, Bogdane. Bogdane, gabere. Băi, Voi aveți același tricou, eu nu? eu vorbesc, aoleu, sunt muștele alea din Ohio. Sincer, ce copil mai este cu Ohio? Am murit. Din păcate. Ai murit. Am murit de la Screech. Nu mai am așa. Are cineva nevoie de plasturi? Am găsit o cutie întreagă. Frate, am murit. Nu pare putere. Nu contează. Nu știu, mie mi arată alții. Vai, cred că vine o entitate. Nu-s gâzele. Vai, mai am un pixis mort. Help me. Help. Do my help. Oh no. Figure in the zone. De ce? E blocată ușa. E goletă. Eu nu vă văd. Băi, cred că cam atâta cred că e cam atâta pe episod de azi că s-a băguit. La revedere.